O să coborâți din autoturism. Să folosim forța! Deschideți! Bărbatul este scos din mașină. Nu e, domnule, eu sunt ființă vie, suverană, nu sunt persoana cenei pe care mă cauți dumneata pe mine. Nu am niciun contract cu nimeni unde eu mă angajez să plătesc pe durata vieții mele ceva. Știu ce vă imaginați acum, că o să continuăm să facem mișto de cetățenii suverani în timp ce mâncăm chipsuri. Și nu zic că nu ar fi fost distractiv, dar nu vom face asta. Pentru că nu mă pricep la așa ceva și tind să cred că ne-ar fi făcut să ne simțim mega raționali și imuni la conspirații. Și chiar nu cred că suntem, sau că inteligența și educația ne-ar apăra mereu de conspirații, ideologii extremiste și chipsuri. Oameni suntem. În plus, putem scoate ceva mai valoros din cearta asta lor cu contractul social dacă ne uităm la ce fel de întrebări ridică cetățenii suverani despre lumea în care trăim. Lumea asta care îi face pe din ce în ce mai mulți oameni în ultima vreme să-și piardă încrederea în instituții, în guverne și în politică în general. După cum scrie și Naomi Klein, cei care cred în conspirații, cum sunt de altfel și cetățenii suverani, nu nimeresc ei datele sau adevărul, în schimb, foarte des, they get the feelings right. Adică nimeresc cumva starea asta generală de neîncredere și dezamăgire pe care cred că a descris-o cel mai bine Elliot din Mr. Robot într-una din orele lui de terapie. Fuck society. E destul de clar că nu doar cetățenii suverani sunt supărați pe contractul social sau dezamăgiți de el. Nu sunt singurii, nici primii care l-au criticat. Ba chiar, uneori, e aproape imposibil să faci diferența între ceva ce ar spune ei și ceva ce ar fi scris un filozof din secolul al XVIII-lea. Spuneți și voi, cui aparține citatul "Omul s-a născut liber, dar pretutindeni este în lanțuri"? Da, era Rousseau, dar trebuie să recunoașteți că sună ceva ce ar fi putut la fel de bine să zică și Cezar Ionaș cu un podcast la măruță. Ce vreau să zic e că avem toate motivele să folosim cearta asta cetățenilor suverani cu contractul social ca pretext pentru o discuție mai filozofică în partea a doua despre termenii și condițiile lui. Ce e până la urmă contractul social, cum a mai fost criticat și ce facem cu el când ne dezamăgește profund. Până la partea asta mai complicată însă, avem de răspuns la niște întrebări mai ușoare, cum e asta de pe Reddit. Cine sunt, domnule, oamenii ăștia care își dau foc la buletine și pașapoarte? Începem cât se poate de realist cu ce nu știm despre cetățenii suverani. Nu există o istorie oficială a mișcării, nici o organizație recunoscută la nivel internațional din care fac cu toții parte. Nu putem vorbi nici măcar de un sistem de credințe coerent la care aderă cetățenii suverani din întreaga lume. Cu alte cuvinte, mi-am luat țeapă, pentru că asta nu era de fapt o întrebare ușoară. E cât se poate de frustrant să analizez fenomenul, pentru că nici măcar nu-și spun cu toții la fel. În Canada, Australia, Noua Zeelandă, UK și Irlanda își spun deseori free man on the land, un fel de oameni liberi pe pământul strămoșesc. În Germania, unde s-au organizat atât de bine încât și-au făcut și o grupare paramilitară, își zic cetățeni ai Reichului. Iar în România am auzit tot felul de variante, de la cetățeni suverani până la ființe născute vii sau persoane naturale. Unii nici măcar nu se identifică drept cetățeni suverani sau nu am găsit eu unde spun asta cu subiect și predicat, dar vorbesc ca și cum ar fi lideri ai mișcării sau cel puțin fani. Ceea ce noi apărăm, nu știu, sistem, președinte, stat, autoritate, eu nu știu ce să mai numesc, debit, credit, bancă, tot acest sistem e o ficțiune. Ce e clar e că elementele lingvistice, istorice și pseudolegale ale teoriilor în care cred cetățenii suverani diferă destul de mult de la o țară la alta sau chiar și în cadrul aceleiași țări de la o comunitate la alta, până și de la un individ la altul. Cu toate astea, putem identifica două elemente pe care le au cu toții în comun, oriunde s-ar afla. 1. Nu recunosc autoritatea guvernului, a instituțiilor statului și nici pe cea a sistemului financiar. Și 2. Narațiunea aceasta antiguvern e susținută de obicei de o teorie a conspirației sau, mai bine zis, de o încrengătură de conspirații adaptate contextului legal și istoric național. Și ar mai fi și un al treilea element, faptul că totul a plecat din SUA. La fel cum au ajuns dacii liberi să mănânce popcorn în cinema în loc de mămălică și să-l pună pe Donald Trump pe afișe electorale alături de Avram Iancu Cuza și Ștefan cel Mare,
tot așa au ajuns să creadă că nu au nevoie de permis de conducere pentru a se deplasa cu mașina sau că își pot face singuri plăcuțe de matriculare. Așa că începem cu narațiunea dominantă din SUA, pentru că din ea au adoptat o mulțime de elemente, inclusiv cetățenii suverani de la noi. Potrivit acestei narațiuni, guvernul american, în mod particular cel federal, nu este legitim, pentru că a fost înlocuit de unul ilegitim la un moment dat în trecut, când statul american ar fi dat faliment. Unii spun că asta s-ar fi întâmplat cândva în timpul războiului civil american, alții în 1913, când a fost creată Rezerva Federală a SUA, sau în 1971, când s-a renunțat la sistemul financiar Bretton Woods. Oricum, nu e importantă data, ci faptul că în acel moment guvernul s-a împrumutat de la o corporație, Federal Reserve, corporație care a fost și ea vândută unor investitori străini. Cetățenii Republicii au devenit atunci un fel de garanții ale acestui împrumut. Ați auzit bine, garanții, nu garanți. Adică sclavi, cum mai spun ei, pentru că au fost vânduți practic corporației de la care se împrumută guvernul. Numărul de securitate socială, echivalentul CNP-ului la noi, corespunde de fapt, cred ei, unei entități fictive, unui om de paie pe numele căruia se deschide un cont bancar secret în care investitorii străini virează sume mari de bani. Pentru a garanta aceste sume, cetățeanul va trebui apoi să muncească din greu toată viața, plătind taxe și impozite. This name was issued to me without my consent, and you cannot legally process me through this courtroom without this name in all capital letters that was issued without my consent. Ultimele 6 cifre din CNP-ul fiecăruia, ultimele 6 cu roșu, este număr de cont bancar, se cheamă cont escrow. Cu alte cuvinte, CNP-ul, permisul de conducere, precum și toate celelalte acte emise de guvernul ilegitim, nu reprezintă decât moduri prin care cetățenii sunt manipulați și constrânși să plătească o datorie care nu le aparține. Și evident că asta a dat apă la moară la tot felul de guru ai mișcării care se laudă că te pot învăța nu doar cum să eviți să plătești datorii, taxe și impozite, ci până și cum să accesezi banii din contul bancar secret deschis pe numele omului tău de paie. Importanța aceasta acordată taxelor și impozitelor nu e întâmplătoare. Mișcarea din SUA s-a inspirat și ea la rândul ei din două mari mișcări antitaxe. Mișcarea de protest a taxelor, apărută în 1960 și care mai există și azi, și mișcarea Posse Comitatus, apărută în 1970, care spune practic că autoritatea ultimă într-un district este șeriful, care ar trebui să-i apere, inclusiv de taxele federale. Asta e în linii mari versiunea cea mai răspândită a narațiunii în care cred cetățenii suverani din SUA. Ea mai cunoaște însă versiuni și mai interesante de atât, unele demne chiar de dosarele X. Spun asta pentru cei care nu au văzut They Live, un horror science fiction din 1988, în care clasa conducătoare și elitele bancare sunt de fapt niște extraterestri care se folosesc de semnalele transmise prin emisia TV ca să-și ascundă aspectul real și să transmită mesaje subliminale în mass media. Indiferent de versiune însă, ideea de bază e aceeași. Lumea e controlată de elite corupte și guverne ilegitime care ne țin în sclavie, iar cetățenii suverani sunt cei care s-au trezit și ne spun adevărul verde în față și cum ne putem recâștiga suveranitatea. În primul rând, prin refuzul de a coopera cu autoritățile și de a le recunoaște, dar și refuzul de a plăti taxe și impozite. Donald J. Netolitzky, un jurist canadian care a studiat intens mișcarea cetățenilor suverani, a reușit chiar să identifice 6 concepte cheie care s-au răspândit internațional și pe care le-a numit complex de meme pseudolegale. 1. Totul este un contract. 2. Tăcerea înseamnă acord. 3. Acțiunea legală necesită o parte vătămată. 4. Autoritatea guvernului este defectuoasă sau limitată. 5. Dualitatea omului de paie. Și 6. Teorii ale conspirației monetare sau bancare. Și acum poate vă întrebați de ce și-au bătut unii oameni capul ani de zile ca să studieze o struțocămilă de mișcare. De ce să ne complicăm când puteam să facem niște meme, să râdem și să mergem mai departe? Din păcate însă nu e suficient, pentru că nici mișcarea nu e atât de inofensivă pe cât am putea crede. Odată cu cele 6 elemente conceptuale despre care vorbește Netolitzky, s-au răspândit și o mulțime de tactici și strategii care s-au dovedit uneori doar extrem de enervante, alteori extrem de periculoase. În mai 2021, FBI și Departamentul de Securitate Internă al SUA au publicat un raport despre amenințările aduse de terorismul domestic la adresa securității naționale.
Potrivit acestui raport, în topul celor mai mari amenințări violente din 2017 s-au aflat și cetățenii suverani extremiști, alături de alte grupări extremiste, dintre care unele paramilitare. De altfel, cel mai mortal incident de terorism domestic din istoria Statelor Unite rămâne până în zilele noastre atacul terorist din Oklahoma City, pus la cale de Timothy McVeigh cu sprijinul unui cetățean suveran destul de cunoscut, Terry Nichols. În dimineața zilei de 19 aprilie 1995, o bombă confecționată de cei doi a distrus o treime din Alfred P. Murrah Federal Building, o clădire care găzduia 14 agenții guvernamentale. 168 de persoane și-au pierdut viața în urma acelui atentat, în timp ce 680 de persoane au fost rănite. Cei doi și-au justificat mai apoi atacul ca fiind o formă de apărare împotriva unui guvern tiranic și au declarat că și-au dorit să inspire o revoluție împotriva guvernului federal. Și poate că am fi tentat să credem că cetățenii suverani din Europa nu se radicalizează la fel de ușor ca cei din SUA și că nu avem încă motive de îngrijorare. Dar avem. Cei din Franța, de exemplu, lucrează îndeaproape cu militanți de extremă dreapta. Eric Fioril, un autoproclamat vindecător natural, a instigat la lovitură de stat de mai multe ori și a fost arestat mai târziu pentru implicarea sa în Barjol, un grup extremist care plănuia asasinarea președintelui Macron. Remy Daillé, un alt extremist implicat în mișcarea cetățenilor suverani din Franța, a fost și el arestat și acuzat că ar fi plănuit o lovitură de stat, precum și mai multe atacuri îndreptate împotriva unor jurnaliști și a unor centre naționale de vaccinare COVID-19. Pentru că da, pandemia a dat avânt mișcării, mulți cetățeni suverani sau simpatizanți ai mișcării, fiind și anti-lockdown și anti-vaccinare, după cum s-a văzut și la noi. Nu poți să respiri, domnul major! Că te-ai exclus inimile! Bravo! În Germania există o strânsă legătură între mișcarea cetățenilor suverani Reichsbürger, mișcarea anti-lockdown Querdenken, adepții QAnon și organizații de extremă dreapta. Pe 7 decembrie 2022, poliția germană a arestat 25 de persoane care puneau la cale o lovitură de stat. Multe dintre aceste persoane au fost identificate ca membri ai mișcării Reichsbürger. Cea mai des întâlnită formă de terorism în rândul cetățenilor suverani nu e însă cea violentă despre care am vorbit până acum, ci una birocratică. Termenul de paper terrorism a fost introdus în 1990 de Nick Murnian, un avocat din Montana pe care l-a unecat în acte false, plângeri și formulare un grup de cetățeni suverani mai agresivi. Tactica aceasta e folosită de obicei pentru a scăpa de amenzi, datorii, pentru a obține proprietăți în mod fraudulos sau pur și simplu ca act de răzbunare, pentru a hărțui și intimida polițiști, avocați, judecători, tot felul de autorități publice și chiar și cetățeni de rând. Noi nu avem încă guru ai mișcării de calibrul lui Roger Elvig sau Eldon Gerald Warman, dar avem persoane care vând cursuri despre cum să parazităm băncile și statele și care sunt invitate la podcastul lui Măruță. Trebuie să recunosc că denumirea cursului e un pic prea sinceră. De obicei, genul acesta de activități sunt îmbrăcate în denumiri mai inofensive, precum salvare financiară sau maximizarea bunăstării personale sau autonomiei. Cel puțin așa își descrie activitatea The Sovereign Society, o companie din SUA fondată pe ideologia cetățenilor suverani. Indiferent de limbajul ales sau de tactici însă, toți acești oameni despre care am vorbit până acum se poartă de parcă ar fi descoperit a glitch in the matrix, care le permite acum accesul la altă realitate. Modul în care se raportează ei la responsabilitățile pe care nu le au față de societate, mi-a amintit de fapt de inelul lui Giges din Republica lui Platon. Povestea cu inelul apare în cea de-a doua carte a Republicii, într-un mit folosit de Glaucon pentru a arăta că oamenii care practică dreptatea nu o fac de bunăvoie sau de dragul dreptății, ci din necesitate, obligați de o convenție mai degrabă. Asta pentru a-l provoca pe Socrate să-i demonstreze contrariul, pentru că acesta e rolul lui Glaucon în mai toate dialogurile, de avocat al diavolului. Giges e un păstor aflat în slujba regelui Lidiei, care intră la un moment dat în posesia unui inel fermecat, care îl poate face invizibil, atunci când e rotit în interiorul palmei. Cum anume ajunge păstorul la inel, seamănă destul de mult cu un basm ecranizat de Guillermo del Toro. În urma unei furtuni, însoțite de un cutremur, pământul de sub locul în care se afla Giges cu turma s-a crăpat și a permis acestuia să pătrundă într-un tărâm magic. Aici a găsit un cal mare din bronz, în interiorul căruia se afla un cadavru care nu avea nimic altceva asupra lui, în afara acestui inel, pe care îl fură și se întoarce în lumea lui fără să știe ce putere are.
dar află destul de repede și folosește puterea pentru a o seduce pe soția regelui, cu ajutorul căreia îl va și ucide apoi pe rege pentru a-i lua tronul. Acum, ce legătură are povestea asta cu inelul cu cetățenii suverani, în afară de partea evidentă cu asasinarea regelui și preluarea puterii în stat? În primul rând, și probabil și al doilea și al treilea, întrebările pe care le ridică atât povestea cu inelul, cât și cetățenii suverani. Ce ne motivează să respectăm toate regulile și legile societății și mai ales ce ne-ar împiedica să ne purtăm exact ca Giges dacă am dat peste un inel care ne-ar permite să facem orice vrem, fără să fim nevoiți să ne confruntăm cu consecințele acțiunilor noastre? Biful lui Glaucon cu Socrate, până la urmă, e despre cum e dreptatea pentru noi. E valoroasă în sine și o alegem indiferent dacă asta ne aduce sau nu beneficii, sau mai degrabă instrumentală. Adică o alegem pentru că știm că asta ne-ar aduce beneficii sau că a fi percepuți ca oameni drepți ne aduce beneficii. Iar atunci când nedreptatea se dovedește mai profitabilă pentru noi decât dreptatea, alegem nedreptatea, cum a făcut și Giges. Cetățenii suverani par să fie de partea lui Glaucon. Ce spun ei, practic, e că nu ai de ce să respecti legile și regulile societății și să ai un comportament drept, pentru că asta nu-ți aduce niciun fel de beneficii. Guvernul e corupt și ilegitim, suntem înconjurați de minciuni și vânduți corporațiilor și există moduri, ne zic ei, prin care ne putem sustrage de la a le respecta, fără să suportăm consecințele. Până la urmă, și miliardarii lumii fac același lucru. Au tot felul de portițe prin care evită să plătească taxe și impozite sau să suporte consecințele comportamentelor imorale. De ce nu am face și noi la fel? Socrate le-ar fi răspuns probabil că dreptatea merită aleasă chiar și atunci când nu-i culegem roadele sau când pare că tocmai cei care aleg nedreptatea o duc cel mai bine în societate. Iar asta pentru că ea e și valoroasă în sine, adică și valoroasă intrinsec, nu doar instrumental. Dar nu știu cât de popular ar fi fost Socrate azi sau dacă i-ar fi convins cu abordarea asta morală a dreptății. Așa că vreau să mai băgăm o fisă cu filozofia politică de data asta. Pentru că un alt lucru pe care l-au în comun cetățenii suverani cu Glaucon și legenda lui e ideea asta că societatea funcționează în baza unei convenții, a unui pact sau contract. Asta mai târziu, la Glaucon nu se pune încă problema așa. Cu precizarea că la cetățenii suverani intrăm în acest contract invizibil prin manipulare, nu de bunăvoie. Ideea de bază ar fi că atunci când devenim membri funcționali ai unei societăți, renunțăm la niște libertăți, de bunăvoie sau nu, de exemplu libertatea de a ne face dreptate singuri sau de a le face altora rău, în schimbul unor drepturi și beneficii. Iar dacă nu le primim sau descoperim că putem avea parte de ele și fără să renunțăm la nimic, fac society, dăm foc la contract. Metaforic, pentru că el nu există fizic. E un fel de tulpa, cum ar zice Lynch. Pentru cine nu a văzut Twin Peaks și nici nu e familiar cu budismul tibetan, tulpa e o entitate, un gând sau cel mai des o ființă care ia formă umană și care se materializează prin concentrare intensă și practică spirituală. Nu zic că așa a apărut contractul social, dar am putea spune că l-am creat cu puterea minții. Am scris și vorbit atât de mult despre acest concept încât s-a materializat în societatea din jurul nostru. Și despre asta va fi vorba în continuare. Despre contract, despre concept sau despre tulpa. Îmi spuneți voi la final dacă v-ați dat seama. Doar nu credeți că am să vă pot spune în câteva minute tot ce s-a filozofat despre teoria contractului social timp de 350 de ani. E o sarcină grea până și pentru cei care predau filozofie politică. Iar asta pentru că nu avem de-a face cu o singură definiție, o singură tradiție sau un singur model al contractului social, ci mai degrabă cu un instrument filozofic, unul foarte flexibil care a fost folosit de-a lungul timpului în fel și chip. A fost folosit pentru a explica originea societății civile, a statului, a legilor sau a moralității, pentru a defini legal drepturile și responsabilitățile suveranului și ale supușilor lui, pentru a justifica puterea politică, inclusiv cea coercitivă uneori, dar și pentru a pune bazele democrației sau pentru a inspira revolte și revoluții. Cu alte cuvinte, contrar a ce credea președintele Băsescu prin 2009, poți face destul de multe lucruri cu filozofia. Atât de multe încât ne poate intimida. Numai că nu aș vrea să ne sperie diversitatea asta a formelor pe care le-a luat teoria contractului social, pentru că, la bază, e o idee destul de simplă. You know, we're living in a society. We're supposed to act
in a civilized way. Nu cred că puteam să introduc mai bine de atât ideea și nici să surprind mai bine disperarea cu care ne dorim ca tot ce vedem în jurul nostru să aibă sens. Ministere, instituții, legi, campanii electorale, facturi, conferințele ONU privind schimbările climatice, grupurile de WhatsApp ale asociațiilor de proprietari. Cum am ajuns aici și când ne-am pus de acord asupra cum vrem să arate societatea și cum vrem să funcționăm noi în ea? Ei bine, cu întrebarea asta și-au bătut capul filozofii și filozofele care au scris despre contractul social. Pentru o bună parte din ei, contractul social e un acord care ne-a permis să trecem de la starea naturală, o stare în care omenirea nu prea avea legi sau reguli, sau dacă avea erau oricum prea puține, la starea civilizată. Societatea e practic ce am construit noi peste starea asta naturală cu ajutorul contractului social. Asta e partea care seamănă la toți. În rest, câte mării, atâtea teorii ale contractului social. Nici măcar asupra cum arăta starea asta naturală nu s-au pus de acord. Pentru Thomas Hobbes, de exemplu, în starea naturală eram cu toții singuri, egoiști, triști, săraci, agresivi și periculoși. Bellum omnium contra omnes, războiul tuturor împotriva tuturor. Posibil să fi auzit și voi expresia asta prin liceu. Viziunea asta pesimistă asupra naturii umane nu e întâmplătoare. Hobbes a trăit și a scris în timpul războiului civil englez, una dintre cele mai agitate și sângeroase perioade din istoria Angliei, în care au avut loc o mulțime de conflicte armate și manevre politice între susținătorii Parlamentului și regaliști, miza fiind guvernarea Angliei. Perioada asta tulbure s-a încheiat cu procesul și executarea lui Carol I, exilul fiului său Carol al II-lea, înlocuirea monarhiei engleze cu Commonwealth-ul Angliei I și apoi protectoratul sub conducerea lui Oliver Cromwell și ulterior a fiului său Richard, inclusiv monopolul bisericii anglicane asupra cultului creștin a luat sfârșit atunci, în timp ce ascensiunea protestantă în Irlanda s-a consolidat. Războiul părea să fie starea naturală a omului, stare din care nu puteam ieși, credea Hobbes, decât cu ajutorul contractului social. Singurul mod legitim prin care oamenii pot crea o putere capabilă să asigure pacea sau să aleagă războiul, dar doar atunci când e spre binele public. Pentru Hobbes, condiția umană în starea naturală era atât de sumbră încât oamenii nu puteau ieși din acest război al tuturor împotriva tuturor, decât dacă se puneau de acord să-și transfere dreptul de a guverna unui reprezentant, care va avea puterea suverană, Leviatanul, sau, cum îi mai spunea Hobbes, un Dumnezeu muritor căruia îi datorăm sub Dumnezeul nemuritor pacea și apărarea noastră. Căci, dacă am putea presupune că o mare mulțime de oameni ar consimți să respecte dreptatea și alte legi naturale în lipsa unei puteri comune care să-i țină pe toți supuși, am putea să presupunem tot atât de bine că întreaga omenire ar face același lucru. În această situație nici nu ar exista și nici nu ar fi nevoie de vreo cărmuire sau de vreo comunitate civilă, căci pacea ar exista fără supunere. Deci pacea fără supunere, în viziunea lui Hobbes, era o utopie. O viziune pe care Jean-Jacques Rousseau, de exemplu, nu o împărtășea. Pentru Rousseau lucrurile nu erau chiar atât de nasoale în starea naturală încât să trebuiască să renunțăm la toate libertățile noastre și să devenim supuși. Prin contractul social renunțam, e adevărat, la o formă de libertate naturală de a ne face de cap, dar câștigam o libertate mai prețioasă, libertatea civilă și dreptul legal la proprietate. Acesta din urmă era foarte important și pentru John Locke, alt teoretician clasic al contractului social, pentru care protejarea proprietății private era cel mai important beneficiu adus de contractul social. Nici Locke, apropo, nu credea că o duceam chiar atât de rău în starea naturală. El credea că aveam câteva reguli acolo după care ne organizam, dar nu suficiente oricum încât să reușim să protejăm proprietatea privată. Dintre toți însă, Rousseau cred că era cel mai optimist cu privire la natura umană. El considera că tindem în mod natural să manifestăm compasiune față de cei din jur, nu să ne batem cu ei. Pe scurt, Rousseau credea că putem avea și pace și libertate dacă reușim să construim o societate în care ne conducem singuri. Găsirea unei forme de asociere care, prin forță comună, să apere și să protejeze persoana și bunurile fiecărei persoane în parte, astfel încât oricine s-ar uni cu ceilalți să nu asculte decât de sine și să rămână tot atât de liber ca mai înainte. Aceasta e problema fundamentală pe care o rezolvă contractul social.
Acum, nu vă imaginați că Rousseau era atât de flower power încât să creadă și că e ușor de rezolvat problema asta. După cum spuneam pe la început, tot el a scos virala "omul s-a născut liber, dar pretutindeni este în lanțuri". Dincolo însă de toate aceste diferențe dintre Hobbes, Locke și Rousseau, putem vorbi totuși de 3 elemente pe care le aveau în comun teoriile lor. Starea naturală, chiar dacă interpretată diferit de fiecare, contractul social sau momentul acordului și apariția societății civilizate, unde nu mai avem război, sau avem, dar mai puțin, unde proprietatea privată e protejată și în care ne putem bucura de toate minunile civilizației. Telefon mobil, internet, TikTok, zboruri low cost și supă la plic. Toate astea sună minunat, dar ceva parcă dă cu virgulă. Toată partea asta cu acordul oamenilor, convenția care stă la baza oricărei autorități legitime, angajamentele mutuale care ne leagă de corpul social, când au avut loc toate astea și vorba cetățenilor suverani, eu nu am semnat niciun contract. Și chiar dacă ar fi să accept că au semnat un astfel de acord străbunicii mei, ce treabă am eu cu ce au semnat ei? De ce ar trebui să respect eu ceva ce au semnat ei sau cu care au fost de acord în mod tacit sau explicit în vremuri apuse? Întrebări de bun simț pe care le-au ridicat și unii filozofi. David Hume, spre exemplu. În multe părți ale lumii, dacă cineva ar încerca să propovăduiască doctrina potrivit căreia legăturile politice au la bază deopotrivă un acord voluntar și o promisiune mutuală, el ar fi încarcerat ca agitator, din cauza că încearcă să slăbească mecanismele obedienței. Dacă nu cumva, prietenii lui îl vor fi închis deja pe motiv că delirează, avansând asemenea absurdități. Este ciudat că un astfel de act, pe care se presupune că fiecare din noi l-am încheiat voluntar când am ajuns să ne folosim rațiunea, neavând altfel nicio autoritate, este totuși atât de necunoscut fiecăruia dintre noi, încât cu greu putem găsi în întreaga lume vreo rămășiță sau vreo amintire de-a sa. Aproape toate guvernele care există în prezent sau care au rămas în istorie au fost întemeiate la origine fie prin uzurpare sau cucerire, fie prin amândouă, fără să fie existat vreo pretenție legată de supunerea voluntară sau de consimțământul populației. Pentru Hume, contractul social e mai degrabă mitul fondator al societății decât ceva ce chiar s-a întâmplat. Și cu asta cred că putem să fim cu toții de acord. Nu putem lega contractul social de un anumit moment istoric, un singur eveniment dramatic care a dat naștere societății civile. Și nici nu vom găsi referința la acest unic moment istoric în scrierile lui Rousseau, Pufendorf, Locke sau Hobbes. Dacă vrem date istorice exacte pentru făcut și desfăcut contracte, mergem la cetățenii suverani. Ei au o mulțime. Filozofii aceștia nu ne-au dat niciodată pentru semnarea contractului social, însă au lăsat să plutească confuzia între originea istorică a societății civile și cea ipotetică. Și poate că au făcut-o intenționat, cine știe. Poate s-au gândit că dacă lasă deschisă posibilitatea de a lega contractul social de originile reale, istorice ale societății, argumentele lor în favoarea contractului social ar atârna mai greu decât dacă ar fi fost văzute doar ca niște ipoteze filozofice. Mai multă greutate a contractului social, mai multă stabilitate socială și politică, ceva de care cu siguranță aveau nevoie în acele vremuri. Nu știu dacă au gândit așa însă. Ce știm, în schimb, e că tocmai posibilitatea asta de a interpreta teoriile lor dintr-o perspectivă istorică le-a atras foarte multe critici. Dar nu e nimic, pentru că asta le-a dat mult de muncă filozofilor care și-au propus apoi să le corecteze neajunsurile pentru a salva teoria contractului social. Hai să vedem și dacă au reușit. Doar pentru că s-a scris foarte multă filozofie despre contractul social, nu înseamnă și că filozofii au scos numai mega hituri în perioada asta. Contractul social a avut și el momente și momente. Cam ca piesa Murder on the Dance Floor, care a revenit pe val acum cu filmul Saltburn. Un moment de tip Saltburn pentru contractul social a fost A Theory of Justice, scris în 1971 de John Rawls. Numai că John Rawls nu a venit chiar cu piesa originală Murder on the Dance Floor, ci mai degrabă cu un cover foarte reușit care a ajuns în topurile muzicale. Și spun asta pentru că teoria dreptății ca echitate din A Theory of Justice e de fapt una dintre cele mai faimoase reformulări ale teoriei kantiene a contractului social. Kant i-a luat înainte și a aruncat la gunoi toate discuțiile astea despre originile istorice ale contractului social. Pentru că pentru el, importante erau doar originile raționale ale contractului.
Contractul social la Kant devine o idee a rațiunii. Am putea să-i spunem și construct mental, dar numai dacă nu ne gândim la un exercițiu mental pe care îl facem doar așa ca să ne simțim noi ca acasă în societatea civilă. Lucrurile sunt mult mai serioase de atât la Kant, categorice chiar. Iar asta pentru că acest construct pune bazele societății civile, în sensul în care putem aparține unei societăți civile doar în măsura în care ne percepem pe noi înșine ca fiind legați de un contract originar. În viziunea lui Kant, societatea civilă s-ar dizolva dacă membrii ar înceta să se mai perceapă ca fiind legați de acest contract. O idee care s-ar putea să le surâdă cetățenilor suverani, pentru că asta ar însemna că au o putere foarte mare. Și chiar au, dar nu în sensul în care își imaginează ei. Pentru că abordarea asta lui Kant nu e de fapt atât de slabă sau timidă. Da, contractul social e o idee a rațiunii, dar asta nu înseamnă că nu implică și o obligație politică. Obligația față de un ideal politic pe care trebuie să-l realizăm în lume, atât noi cât și cei care ne conduc, indiferent de cât de grele sunt circumstanțele. Condițiile contractului social reprezintă niște obiective pe care atât șefii de stat buni, cât și cetățenii buni vor căuta să le îndeplinească. Asta înseamnă că și sarcina de a pune pe picioare un stat care nu se ridică, să zicem, la nivelul acestui ideal, pică pe ambele părți, nu doar pe cei care ne conduc. Cu alte cuvinte, ruperea asta de sistem și de contractul social practicată de cetățenii suverani când nu le convine ceva, nu se pupă de fapt deloc cu viziunea lui Kant. Cetățenii suverani nu sunt kantieni pentru că nu pricep că puterea asta mare pe care o au nu trebuie folosită pentru a da foc contractului, ci pentru a-l reface, în spiritul idealului căruia ar trebui să-i se conformeze acțiunile noastre politice. Kant nu mai folosește argumentele contractului social pentru a justifica originea autorității politice, ci pentru a caracteriza o formă de asociere politică. Și asta va face apoi și Rawls în A Theory of Justice. După o lungă perioadă de tăcere cu privire la contractul social, Rawls îl readuce în prim plan și îl folosește pentru a deriva principiile dreptății care ar trebui să reglementeze toate societățile politice. Nu putem obține aceste principii oricum însă, ci doar dacă ne imaginăm o situație contractuală originară imparțială în care am anulat efectele contingențelor specifice. Prea complicat cum explică Rawls treaba asta. Știți ceva? Vă scutesc de citate. Îmi puteți mulțumi mai târziu. Ideea e că trebuie să creăm mental o situație care nici nu favorizează, nici nu discriminează pe nimeni. Iar asta se poate obține, spune Rawls, dacă ne aflăm cu toții în spatele unui văl al ignoranței. În spatele acestui văl nu ne cunoaștem trăsăturile personalității, statutul socioeconomic, apartenența rasială, etnică, religioasă, poziția pe care o ocupăm în comunitate, nici ce talente sau ce abilități avem. Nu cunoaștem nici măcar în ce societate ne-am născut. Tot ce cunoaștem sunt câteva adevăruri general valabile despre orice societate umană, precum regulile politicii și principiile teoriei economice sau legile psihologiei umane. Simulând această poziție originară imparțială, putem institui o procedură echitabilă, astfel încât oricare ar fi principiile asupra cărora se va cădea de acord, ele să fie juste. Așa ajungem la două principii fundamentale, spune Rawls. Primul este principiul celei mai mari libertăți și al doilea un principiu ce presupune două elemente, principiul egalității echitabile a șanselor și principiul diferenței. Explic. Potrivit primului principiu, fiecare persoană trebuie să se poată bucura de cea mai mare libertate fundamentală posibilă, compatibilă cu o libertate similară a tuturor celorlalți. Potrivit celui de-al doilea, inegalitățile economice și sociale trebuie rearanjate astfel încât toate persoanele să fie expuse la ele în aceeași măsură, dar și astfel încât să rezulte cel mai mare beneficiu pentru cei mai puțin avantajați. Am putea zice în acest punct că Rawls chiar s-a gândit la toate. Dreptate, imparțialitate, egalitate de șanse, beneficii pentru cei mai puțin avantajați, ce ne-am putea dori mai mult de la contractul social. Teoria lui Rawls nu a scăpat nici ea de critici și am putea spune că și-a căutat-o. Toată ideea asta cu condițiile ideale și starea asta de imparțialitate la care ajungem după ce am tras vălul ignoranței peste ochi, își cam merită descrierea de viziune metafizic suspectă a identității personale. Ce e suspect la această stare e faptul că avem două lucruri care se bat cap în cap. Pe de o parte, faptul că oamenilor li se neagă cunoașterea unor trăsături cheie ale personalității lor și a locului pe care îl ocupă în societate, iar pe de alta,
Presupoziția că ei mai au cu ce persoană să participe la acest acord interpersonal după ce s-au dezbrăcat de toate aceste atribute. Identitățile noastre sunt constituite într-o măsură destul de mare de atașamentele noastre sociale și de experiența noastră din lumea reală, care e strâns legată, evident, și de locul pe care îl ocupăm în societate. Ce mai rămâne din noi în spatele vălului ignoranței? Sau mai bine zis, rămâne oare suficient încât participarea noastră la un astfel de acord să mai aibă sens? O critică importantă așadar la adresa teoriei lui Rawls e legată de idealizarea abstractizării. Problema nu e abstractizarea în sine. Așa apar teoriile, prin abstractizare. Problema e că abstractizarea la care ajunge Rawls e idealizată. E considerată un punct de plecare neutru, când de fapt nu e. Doar pentru că ignorăm discriminarea existentă în societate, nu înseamnă că asta ne dă un fresh start în construirea unei societăți drepte. Dimpotrivă, după cum spune și filozoful Charles Mills, tocmai ignorarea istoriei exploatării și discriminării persoanelor de culoare ne face să reproducem aceleași probleme, pentru că nu ne confruntăm cu ce avem de corectat, cu repercusiunile pe care le-a avut supremația bărbaților albi în societate sau cu distribuirea rasială a veniturilor și a oportunităților. Cu alte cuvinte, deși Rawls declară că rasa e moral irelevantă persoanei și că nu o cunoaștem în spatele vălului ignoranței, politicile pe care le-am scrie plecând de la o astfel de idee nu ar fi suficiente în viața reală pentru a redresa inegalități din trecut. Am pornit dintr-un punct de plecare ale cărui influențe structurale rămân neteoretizate, garantând astfel că măsurile coercitive necesare în mod obiectiv pentru a depăși aceste obstacole și a atinge cu adevărat egalitatea nu ar deveni vizibile teoretic. Poate că pentru unii dintre voi toată povestea asta cu supremația bărbaților albi despre care scrie Charles Mills și urmele adânci pe care le-a lăsat ea în societate sună bizar. Și nu vă judec. Trăim, din păcate, în continuare într-o societate care nu încurajează discuția în astfel de termeni, nici educația privind astfel de teme. De fapt, ce vedem în societate e o rezistență puternică la introducerea studierii acestor teme în școli și facultăți. Și aș spune că asta e o consecință, pe de o parte, a influenței pe care au avut-o în cultură teorii precum cea a lui Rawls, pe de alta, a unei componente emoționale. E dureros să ne confruntăm cu faptul că atunci când Locke, de exemplu, vorbea despre drepturile, libertățile și privilegiile tuturor oamenilor, nu includea în această categorie și americanii indigeni. Locke spunea despre ei că nu au o societate, nici politică, nici un concept al proprietății înainte de a fi fost colonizați. Așadar, asta ne îndreptățește să le luăm pământurile și resursele, pentru că ei se află în starea naturală, nu au trecut încă la starea civilizată la care ajungeam prin contractul social, dacă vă mai amintiți. În perioada supremației bărbătești albe de jure, care include colonialismul european și sclavia africană, aceste teorii normative scrise de Hobbes, Locke, Rousseau sau Kant se aplicau doar europenilor aflați la ei acasă sau peste hotare civilizând lumea. Persoanele de culoare nu au rămas în afara contractului social din greșeală, așa ca o scăpare nevinovată, ci tocmai pentru că erau văzute ca fiind de la natură făcute pentru a fi exploatate. Feminista Carol Pateman a spus același lucru despre femei. Femeile nu s-au aflat de-a lungul timpului la masa rotundă a contractului social pentru că ele făceau parte din meniu. De altfel, cartea lui Charles Mills, The Racial Contract, e inspirată de o lucrare clasică din al doilea val feminist, scrisă de Carol Pateman în 1988, The Sexual Contract. Contractul social oficial ascunde de fapt, spune Pateman în această carte, un contract sexual preexistent, în baza căruia femeilor le-au revenit sarcini și responsabilități domestice, iar bărbaților tot timpul din lume pentru a-și exercita liberul arbitru în domeniul public. Cu alte cuvinte, acțiunea politică e un lux de care bărbații se pot bucura, tocmai pentru că activitățile domestice au fost preluate de femei. Doctrina contractului reține că există doar o unică origine a dreptului politic în mod convențional și totuși, cu excepția teoriei lui Hobbes, unde ambele sexe sunt descrise ca fiind în mod natural libere și egale, teoreticienii contractului argumentează că drepturile bărbaților asupra femeilor au o bază naturală.
Numai bărbații au atributele necesare indivizilor liberi. Relațiile de subordonare dintre bărbați trebuie, dacă este să fie legitime, să fie originate în contract. Femeile sunt născute în subordonare. Și nu vă imaginați că abia începând cu anii 70 și-au dat seama feministele că teoreticienii clasici ai contractului social bat câmpii. Acesta e al doilea val feminist care i-a lapuricat textele canonice. Autoarea lui Frankenstein a insistat că degeaba scriu filozofii despre drepturi universale dacă aceste drepturi nu includ și femeile. Și a criticat și viziunea naturalistă a lui Rousseau, potrivit căreia femeile nu erau de la natură potrivite pentru a participa la viața politică. Prin urmare, nici nu aveau cum să contribuie la contractul social. Mary Wollstonecraft însă spunea că dacă modul în care își folosesc femeile rațiunea e deficitar, asta nu are legătură cu natura lor, ci cu o combinație între educația proastă, cultura patriarhatului și efectele pe care le are activitatea exclusiv domestică asupra psihicului lor. Nice! Pe măsură ce tot citesc chestii despre Mary Wollstonecraft, îmi dau tot mai mult seama că ar fi fain să fac un video la un moment dat numai despre ea. Să-mi spuneți în comentarii dacă ar fi ceva ce v-ar interesa și pe voi. Revenind la contractul social și dușmanii lui. Mai am unul pe listă și nu pot să sar pentru că e printre primii care au criticat tocmai idealizarea asta a individului abstractizat despre care am vorbit la început. Karl Marx. El considera că toată discuția asta despre libertățile formale pe care le aveau indivizii liberi și egali care participau la acord nu făcea decât să mascheze negarea libertății cu care se confruntau de fapt muncitorii în societate. Asta și pentru că Marx credea că sub capitalism suntem tot atât de liberi precum e cineva care își aduce la piață propriul bici cu care se așteaptă apoi să fie biciuit. Adică am consimțit colectiv la propria sclavie, crezând că ne-am emancipat. Argumentele contractului social nu țineau pentru Marx din 3 mari motive. În primul rând, condiția naturală a omului nu e statică, așa cum o descriu toți teoreticienii clasici ai contractului social. Apoi, orice aranjament politic legitimat printr-un astfel de acord nu poate decât să reflecte dezechilibrul de forțe specific modului capitalist de producție. Și nu în ultimul rând, pentru că asigurarea emancipării umane nu e posibilă decât prin răsturnarea revoluționară a capitalismului. Marx nu spunea că nu e posibil să creăm o comunitate mai autentică în care să fim cu adevărat liberi și în care să ne putem atinge adevăratul potențial, ci doar că asta nu se va obține prin exerciții ipotetice despre libertăți formale, ci prin schimbarea lumii și depășirea alienării, a exploatării și a conflictului. Alienarea nu e un cuvânt aruncat în această listă doar pentru că sună interesant. E de fapt unul dintre primele concepte cheie ale lui Marx care surprinde ce li se întâmplă oamenilor atunci când devin doar niște rotițe într-un sistem care stoarce viața din ei pentru productivitate și profit. Din cauza modului în care este exploatat prin muncă omul în capitalism, el devine alienat, adică este izolat de comunitate și de viața însăși, viața fizică și mentală, moralitatea umană, activitatea umană, bucuria umană, natura umană. Potențialul uman, în viziunea lui Marx, era strâns legat de capacitatea noastră creativă ca ființe sociale. În capitalism, însă, tocmai acest potențial rămâne neexplorat, pentru că tot ce îi se cere omului să aducă în piață și să folosească e puterea sa de muncă. Restul nu mai contează pentru că e mai greu de extras și monetizat. Acum, indiferent ce părere avem despre soluțiile propuse de Marx sau modul în care a criticat el capitalismul, cred că putem rezona cel puțin cu viziunea asta a lui asupra potențialului uman. Seamănă de fapt destul de mult și cu ce scria antropologul David Graeber în Bullshit Jobs. Am vorbit despre cartea lui în videoul despre muncă. Ideea nu e că ar trebui să fim cu toții, fără excepție, împliniți sau extaziați de ceea ce facem la serviciu pentru bani. E absolut normal și să nu se întâmple asta. Să avem un job cât se poate de plictisitor, unde să nu ne putem pune în valoare toate abilitățile sau creativitatea. Dar ar trebui să putem măcar apoi, după job, să turnăm tot acest entuziasm în altceva, într-un hobby, în relațiile cu familia și prietenii noștri, citit, scris, grădinărit, gătit, de ce nu? Pentru mine, cel puțin, gătitul chiar e o formă de a manifesta creativitatea și bucuria de a face ceva pentru oamenii dragi din viața mea. Dar îmi amintesc momente din viața mea când lucram atât de mult încât nu aveam timp nici măcar pentru asta și mi-amintesc și cât de incredibil de frustrant era. Toate discuțiile astea despre libertate, egalitate și echitate riscă să rămână sterile dacă nu reușim să construim o societate în care să ne putem bucura
și de altceva decât de shopping în mall, produse la discount și city break-uri, pentru că doar de asta mai avem timp, bani și energie, de 2-3 zile pe fugă pe undeva. Suficient cât să ne amintim că viața e frumoasă, dar ce păcat că nu o putem trăi. O critică la adresa teoriilor contractului social, ca să nu uităm de unde am plecat, e tocmai asta, că vorbesc despre libertățile, drepturile și responsabilitățile la care am ajunge printr-un consens din perspectiva unor indivizi abstractizați, ireali. Că toată discuția asta e deconectată de realitate și de existența cu adevărat umană. Ceva ce au zis până la urmă apoi și Carol Bateman și Charles Mills, numai că mult mai detaliat cu privire la ce presupune existența asta pentru femei și persoane de culoare. Și mai sunt și alte critici. Alte scriitoare feministe precum Nancy Chodorow și Carol Gilligan au atacat ideea că ar exista o psihologie morală universală preocupată de drepturi, justiție și principii, așa cum reiese din teoriile contractului social. Ele au pus acest tip de discurs în contrast cu etica grijii, bazată pe categoriile empatiei, proximității și relaționării. Aici însă sunt multe nuanțe de adus, pentru că există riscul să picăm într-un esențialism pe care multe feministe l-au combătut de-a lungul timpului. Ideea asta că ar exista niște caracteristici esențiale specifice femeilor și altele specifice bărbaților. Ele nu există de la natură, dar putem vorbi în schimb de internalizarea unor valori pe care le-am etichetat drept masculine sau feminine. Cu alte cuvinte, atunci când e criticat accentul masculin pe drepturi, justiție și principii, nu e vorba de natura masculină sau de faptul că femeile nu ar putea fi preocupate de așa ceva, ci de cum au fost învățați bărbații de-a lungul timpului să gândească și să se comporte în societate, ca bărbați adevărați. Până la urmă, discuția cu privire la contractul social poate fi atât despre drepturi și principii, cât și despre grijă și empatie. Ar trebui, cred eu, să avem parte de ambele discursuri. De fapt, nici nu știu dacă e musai să vorbim despre contractul social, atât timp cât conversația aceasta despre cum vrem să arate lumea în care trăim e permanent deschisă tuturor oamenilor și nu doar teoretic. Și nu doar conversația care duce la acțiune colectivă, ci și posibilitatea de a acționa. Pentru că atunci când nu există această deschidere, când participarea politică e rezervată doar unei clase de norocoși și când nu suntem sinceri cu privire la obstacolele care ne împiedică să participăm, lucrurile devin frustrante. Nici o teorie a contractului social, oricât de bine revizuită, nu poate ține loc de acțiune colectivă sau democrație. Cred că asta ne-au arătat destul de clar criticile teoriilor contractului social despre care am apucat să vorbim azi. Asta nu înseamnă că aceste teorii nu ne mai sunt deloc utile azi și că nu ar mai trebui predate nici măcar studenților la filozofie. Dimpotrivă, ele se pot dovedi extrem de utile dacă acceptăm formal realitățile pe care le-au ignorat și dacă le folosim pentru a le explora limitele. Adică ce am încercat să facem azi. Și acum că am dat nasul cu realitățile și ne-am lovit de câteva limite, hai să vedem dacă ne ajută asta în vreun fel să rescriem sau să renegociem contractul social. Asta ar fi trebuit să fie partea în care luam o foaie de hârtie și un pix albastru și scriam contractul social, actualizare, termeni și condiții. Dar nu putem face asta, după cum probabil v-ați prins deja. Pentru că dacă e să rămânem cu ceva valoros din toată discuția asta despre contractul social, e ideea de consens sau acord prin consimțământ, la care nu ajungem evident dacă batem contractul social în cuie, ci numai printr-o continuă negociere într-un spațiu public deschis care încurajează dialogul cu oameni reali, ca mine și ca tine. Nu cu indivizi abstractizați, ca la Hobbes, Locke sau Rawls mai aproape de noi. Nu putem stabili termenii și condițiile contractului social odată pentru totdeauna, oricât de mult și-ar dori unii oameni asta. Și da, mereu vor exista și genul acesta de oameni printre noi, care își doresc un set de reguli simple și clare care să le explice cum să-și ducă viața și cum să trăiască alături de ceilalți oameni în societate. Asta ar explica cel puțin succesul cărților de self-help și al unor autori precum Jordan Peterson. Și tind să cred că vor fi din ce în ce mai mulți oameni de acest fel dacă societatea în care trăim continuă să încurajeze individualismul și să descurajeze cooperarea. De unde să știm cum să ne purtăm unii cu alții dacă nu ne prea exersăm abilitățile astea de socializare? Și de unde să căpătăm încredere că ce facem e bine sau că direcția în care se îndreaptă lumea are sens, când încrederea asta o obținem tocmai făcând lucruri împreună cu ceilalți? E normal să ne simțim pierduți. Dacă adăugăm la starea asta și cât de complexă și plină de nuanțe e lumea din jur, cu tot ce cuprinde ea, guverne, instituții, sistem legal,
criptomonede, inteligență artificială, rețete pentru cozonac. Cred că reușim să înțelegem de ce unii dintre noi caută scurtături, simplificări și garanții. Adică fix ceea ce oferă de multe ori teoriile conspirațiilor, cum sunt și cele în care cred cetățenii suverani. Uneori, teoriile astea deconectate de realitate, dar puternic conectate la emoțiile oamenilor, ajung să fie preluate chiar și de partide și politicieni antisistem, de cele mai multe ori de extremă dreapta. Și o fac foarte bine, pozând în luptători pentru libertate și suveranitate, în timp ce vând ură pe pâine față de guvern, instituții democratice, minorități rasiale, etnice, sexuale sau religioase. Iar asta ne poate face să credem că ce îi unește pe toți acești oameni care le pică în plasă e ura, când de fapt ura e ce li s-a servit în timp ce ei căutau mai multă siguranță, mai multă libertate sau senzația că aparțin unei comunități. Asta ar însemna și că lumea e de fapt mult mai puțin polarizată decât ne lasă să credem platformele social media și politicienii care exploatează aceste vulnerabilități. Sau, mai bine zis, că are potențialul de a fi mai puțin polarizată și de a reuși să acționeze colectiv înspre mai binele tuturor. Asta nu înseamnă că nu sunt și oameni pe care îi unește doar ura, ci doar că sunt mult mai puțini decât am fi tentați să credem și că ar putea fi și mai puțini dacă societatea în care ar trăi nu ar fi atât de frustrantă. Spuneam la început că am putea scoate ceva mai valoros din cearta asta a cetățenilor suverani cu contractul social dacă ne-am uitat la ce întrebări ridică despre lumea în care trăim. Ei, uite, asta e o întrebare importantă. Cum facem ca mai multă lume să poată participa la acest contract sau la conversația cu privire la viitorul nostru comun, astfel încât din ce în ce mai puțini oameni să se simtă inadecvați, frustrați, lăsați pe din afară, lăsați să creadă că singura lor opțiune e să iasă cu totul din joc sau să-și creeze propriul joc cu cele mai ciudate și periculoase reguli posibile. Nu mă bazez pe niciun studiu când zic asta, e doar o combinație între optimismul meu bizar și ce am ajuns să înțeleg după documentarea asta despre cetățenii suverani pentru acest video. Chiar cred că uneori merită să-i tratăm cu mai multă seriozitate pe cei cu care credem că nu avem nimic în comun. Nu pentru a ajunge să fim de acord cu ei, nici pentru a-i convinge că noi avem dreptate, ci pur și simplu pentru a vedea ce fel de întrebări ridică despre lumea în care trăim. Cum arată experiența acestei lumi pentru ei și mai ales ce anume din experiența asta creează condițiile propice pentru dezinformare, fake news, teorii ale conspirației și mișcări extremiste. După cum scria și Marcus Gilroy Ware, teoriile conspirațiilor sunt un rateu al unui instinct politic sănătos și legitim, suspiciunea. Problema nu e că suntem suspicioși cu privire la politic. E absolut justificat și necesar să fim. Problema e cum exploatează mediul în care trăim aceste suspiciuni pentru a ne dezorienta, polariza și împiedica să mai acționăm împreună. Poate că de asta ar trebui să se ocupe un nou contract social, de crearea unui mediu în care nu dispar toate suspiciunile, mai rămân câteva, doar că o iau mai rar pe arătură. Cam astea ar fi gândurile mele leneșe pe final. M-aș bucura să aflu din comentarii și ce credeți voi despre toată povestea asta cu contractul social, dacă mai are vreun sens să vorbim azi de el. Sau e suficient să păstrăm doar partea asta cu conversația cu privire la un viitor pe care chiar să ne-l dorim cu toții. Conversație pe care m-aș bucura să o începem în comentarii. Pe data viitoare!